Salut! O nouă zi, un nou pas important către finalizarea proiectului BMW E39. Astăzi o să mergem până la Aiud, unde am găsit o mulțime de componente de caroserie, uși, portbagaj, capotă, aripi, etc., fără prea multă rugină sau chiar deloc, ceea ce este un lucru foarte rar pentru BMW 39. Așa cum ați văzut din alte clipuri, rugina este într-un stadiu destul de avansat pe mașină, așa cum am cumpărat-o, și cred că asta ar fi o soluție mult mai simplă la rezolvarea acestei probleme. Cel mai probabil mașina va fi revopsită sau înfoliată, încă nu m-am decis. Astăzi vom merge la Aiud cu mașina familiei, acest BMW E53, an de fabricație 2006. Ca și motorizare avem motorul de 3 litri diesel 218 cai. Din păcate ne așteaptă o vreme destul de mohorâtă astăzi, așa că o să mergem să luăm remorcuța, după care pornim spre Aiud. Suntem pregătiți de drum, am avut puține peripeții cu mufa de la remorcă care nu se potrivea la mașină. Acum tot în regulă, avem lumini, putem porni la drum. Am ajuns și la Aiud, mai avem câteva minute până la destinație. Având în vedere că plouă destul de urât afară, cred că cel mai bine ar fi să încarc rapid toate piesele pe care le vom lua pentru E39 în remorcuță și o să ne uităm mai în detaliu când ajungem acasă și le descărcăm. A few minutes later. Am încărcat toate piesele în remorcuță. Vreau să zic că așa din mare ce am putut să văd până le-am încărcat, unele elemente nu au absolut deloc rugină. Altele necesită puțin muncă, dar tot este mult mai bine decât ce avem în momentul de față cu seria 5. O să mă folosesc de tehnologia din 2026 și o să ne vedem direct la Mureș. Obiectivul meu cu această mașină nu este în mod special să înlocuiesc unele piese vechi sau defecte cu altele noi, ci mai degrabă să și îmbunătățim anumite aspecte ale acestei mașini. Spre finalul primului clip am reușit să ridicăm mașina cu cricul și să o poziționăm pe aceste două jack stand-uri, în așa fel încât pe partea șoferului vom avea un acces facil atât în față cât și în spate. Din fericire, pentru stânga-spate vom avea mult mai puțin de lucru din moment ce al 5-lea prezon s-a hotărât să părăsească această conversație. Probabil că unii dintre voi cu ceva mai multă experiență deja vă amuzați știind că eu va trebui să desfac bancheta din spate și planșeul din spate pentru a avea acces la șuruburile de la telescop. Acestea fiind spuse, o să schimbăm un pic planul, așa că vom asambla roata cu minimul de piese necesare, în așa fel încât să putem rula mașina afară și să avem mai mult loc să desfacem. Nu ar fi fost o problemă foarte mare faptul că trebuie desfăcută bancheta, dar cu setup-ul actual avem foarte puțin loc pe partea aceea și ar trebui să desfacem totul din partea șoferului. Doar că avem o mică problemă. Nu se deschide ușa, nici dacă încercăm din interior, nici dacă încercăm din exterior. Așa că o să lăsăm problema asta pentru altă dată. O să scoatem mașina și o să desfacem partea din spate și planșeul folosind ușa aceea care știm că este funcțională. Plus de asta, fiindcă a venit și vremea bună, cred că ar fi timpul să trecem la cauciucurile de vară pentru X5 și o să montăm obrăzniciile astea de jante pe 20 vopsite în câmp electrostatic. Pe spate avem 315 pe 35 pe 20 și pentru roțile din față avem 275 pe 40 pe 20. Vin în două lățimi, așa că să trecem la treabă.
roțile de vară pe X5. Haideți să vedem un pic și din spate cum arată. Arată într-un mare fel gumele alea pe spate de 315. Avem și un pic de camber. Întrerupem acest program cu o știre de ultimă oră. După cum vedeți, capota tocmai s-a deschis singură. A trebuit să înlăturăm grilele, dar am reușit să o desfacem. Nu se prezintă într-o stare atât de proastă pe cât mă așteptam. Se văd unele mici scurgeri de ulei. O să ajungem și la partea asta și o să desfacem tot ce e de desfăcut. Vedem această conductă de la răcitorul de gaze care a avut zile mai bune. Dar, în principiu, un lucru e sigur. Acest far nu va aburi niciodată. Acum că am terminat cu X5-ul, am scos și seria 5 afară. Am reușit să-l urc pe aceste două capre și pe deasupra, în partea cealaltă, unde am început noi din garaj, am desfăcut înapoi toate componentele și am ajuns exact în stadiul în care eram în interiorul garajului. Din păcate nu se deschide. O să încercăm să scoatem bancheta așa cum e acum și o să desfacem fața de ușă ca să deschidem ușa. Sau ne ocupăm mai târziu de asta. O să vedem. Bun, o să începem prin a desface bancheta spate, partea de șezut și după care spătarul e prins cu niște șuruburi, o să vedeți imediat. O să scoatem tetierele și ar mai trebui să îndepărtăm această parte din plafon, din zona de stâlp, împreună cu lumina. Pe urmă ajungem la planșeu și o să avem acolo difuzoarele care trebuie îndepărtate și sub izolație avem cele 3 șuruburi care fixează fiecare din cele două telescoape. Îndepărtăm partea de banchetă. Vedem că nu a fost prea greu. S-ar putea să avem nevoie și de aspirator puțin în zona asta, dar mai la final. Uitați ce am găsit sub banchetă. Avem Today, Tomorrow, Always. Iubire acum și întotdeauna. Se pare că odată cu achiziția mașinii am primit și o mostră gratis de parfum de la Avon. Superb! Avem câte un șurub stânga-dreapta în partea inferioară a spătarului. O să desfacem aceste șuruburi și după aceea, teoretic, bancheta ar trebui să gliseze în sus după ce îndepărtăm și tetierele, bineînțeles. În principiu, după ce îndepărtăm partea de spătar a banchetei din spate, ne va fi mult mai ușor să avem acces și la fața de ușă care nu se deschide. Haideți să vedem și cu tetierele. Pe partea asta observăm că avem și două RCA-uri. Posibil să fie avut instalat un amplificator, ceva pe partea de muzică. Le lăsăm aici deocamdată. O să facem curat la instalația electrică și poate ați văzut din primul video, există pe fețele de uși instalate lumini ambientale. Nu prea sunt mare fan, mai ales pentru mașinile de generație mai veche. Mi se pare că un pic de prost gust. Să încercăm să scoatem și în colțul opus această bucată. Va fi ceva mai greu cu ușa închisă, dar nu e imposibil. Asta e. Am reușit să-l căcălim. Și
Sperăm să nu se rupă. Loc ar avea să iasă, l-am rezolvat fără problemă. Avem și rezultatul. După cum puteți vedea, starea în care el era destul de deteriorat și nu prea avea sens să păstrăm interiorul ăsta. O să vedeți în clipurile următoare că are foarte multe defecte, rupturi, plastice deteriorate și o să mergem pe varianta de a schimba interiorul complet. Avem la îndemână un set de îndepărtat trimurile și o să ne folosim de acesta ca să îndepărtăm lumina, partea de stâlp și aceste clipsuri de la planșeu. O să trecem lampa prin acest stream, așa cum am zis, nu o să mai dau jos cablurile și putem să-l îndepărtăm. E prins doar în două clipsuri, în partea de sus și cele două șuruburi de 8 mm. La fel va fi și pe partea cealaltă. Bun, acum că am reușit să îndepărtăm și plafonul, fără rupturi sau alte probleme majore, aș zice să începem să îndepărtăm difuzoarele. Avem nevoie de o șurubă cruce. Se pare că bucata asta de izolație de planșeu este toată dintr-o singură bucată. Aici, în spatele centurii, vedem că cumva se continuă din partea asta până după centură, ceea ce înseamnă că va trebui să îndepărtăm și centurile în așa fel încât să avem loc aici, în zona asta de desubt, unde șuruburile de prindere de la telescoape. Pentru centuri avem nevoie de o cheie de 16 și multă îndemânare. Zona e destul de strâmtă. Dacă reușim să nimerim chiar aici. Bun. Cine s-ar fi gândit că e nevoie de tot acest necaz doar ca să desfaci 3 șuruburi pentru un telescop? Eu nu, sincer, nu. Bun. Acum că am îndepărtat centura, putem să ridicăm acest planșeu și avem 3 șuruburi de 13 pentru partea de telescop. După cum vedeți, două dintre ele, acesta și acesta, le-am îndepărtat deja și pe acesta din dreapta l-am slăbit în așa fel încât să ne fie cât mai ușor după ce vom ajunge la partea aceea. Cam asta a fost cu interiorul. Ce pot să zic, un dezastru, dar o să-l asamblăm înapoi după ce schimbăm toate părțile necesare de la puntea spate. Acum că am reușit să desfacem șuruburile de la telescoapele spate, nu ne mai rămâne decât un singur lucru de făcut. Haideți cu mine! Da, după cum vedeți, răspunsul este să asamblăm totul înapoi, fără să schimbăm absolut nicio piesă. E timpul pentru o scurtă poveste. Eu m-am gândit în mintea mea să pun motocicleta pe care o aveam la vânzare.
Dar nu am luat în calcul faptul că motocicleta era în camera tehnică după garaj și în momentul în care cineva mi-a zis mâine pot să vin să fac o probă, am stat un pic și m-am gândit cum scot eu motocicleta din garaj. După cum vedeți, este foarte aproape de ușa garajului și nu aveam nicio șansă să scot motocicleta fără ca noi să asamblăm înapoi toate piesele, fără să schimbăm nimic, pentru a 10.000-a oară. Cred că și cu ochii închiși o să pot să desfac partea din spate a mașinii. Ideea e, omul a venit și a făcut proba cu motocicleta, urmează să avem mai multe discuții. Pentru moment rămâne așa și mai am să vă arăt ceva. Cu valul ăsta de călduri, vedeți că m-a luat și pe mine toate transpirațiile. Avem aici tot felul de gunoaie. O să vedeți în clipul următor un tur al spațiului, așa cum este în momentul de față. Avem destul de muncă, așa cum vedeți, nu o să ne plictisim, așa că hai să-i dăm drumul la treabă. Dacă v-a plăcut acest clip și vreți să vedeți ce se întâmplă mai departe, nu uitați să dați un subscribe și ne vedem data viitoare. E timpul pentru o scurtă poveste. Practic, nu, oprește.